trebuie să flopa. Da, știu. Acest joc a murit de mult. Dar eu sunt aici să încerc să ajung la lupta cu Bingo singur. Da. Cam random. Nu! Frate! Cred că voi mai cumpăra niște mâncare. Să-i cumpăr... Stai un pic. Scratching post. Ok. Atunci să încerc să-l cumpăr. Cred că-i pun mâncarea în bol acum. Da. În caz de vă întrebați cum se cheamă jocul, vă mai spun încă o dată Race of Flopa. Așa. Așa, am pus un pic stop. Păi, dar eu acum am realizat. Pot să cumpăr. Bun, am cumpărat. Oh. Nu am bani. Îmi trebuie bani. Nu! Îmi trebuie bani! Îmi trebuie bani! Îmi trebuie bani! Bani! Am nevoie de bani! Mâncare lui Flopa. Așa, save. Nu știu de ce dau save. Bun, ai mâncat? Acum potolești. Stai potol. Banana. Așa. Oh, frate. Da. Așa, îi voi cumpăra niște mâncare. Deci, prima oară, goalul meu este să-i cumpăr lui Flopa. Oh, nu. Prima oară îi vom cumpăra Cool Hat-ul. Adică pălăria. Mai pe scurt. Mi se pare că a bătut cineva la ușă. Flopa Food. Frate. Aha. Flopa trece, mănâncă. Nam. Abia aștept să iau autoclickerul și bingușul. Are happiness-ul scăzut. Dar chestia asta nu e o mare dărzătură de situație. Doar că trebuie să-i fac niște spaghetti. Deci, pentru rețeta asta aveți nevoie de beef, noodle și tomato. Le punem la cuptor. Medium cook. Pentru o rețetă de spaghete. Să colesc de bani. All I wanna do is gonna a party. Flopa Food. Flopa îți dau mâncare. Vino și mănâncă. Oh, mamă. M-am speriat că nu i-am pus. Oh, fuck. Ai mâncat imediat. Îți gata spaghetele. Nu se poate așa ceva. Ia Flopa. Nam. E un bănuț acolo, vreau să-l iau. Bun.
Da. Din păcate, sau din fericire pentru unii, show-ul Disventure Camp nu mai poate fi continuat deoarece a pierdut caractere. Pentru că am fost în excursie, mi-am luat borseta și în borsetă țineam și caracterele. Și mi-am pus banii în buzunarul cu caractere. Și când mi-am scos banii, mi-au sărit o grămadă de caractere. Și am făcut un show nou. Deci da, am început un show nou. Și nu mă întrebați ce cu steagurile alea. Sunt eu mai... Nu știu eu steagurile foarte bine. Știu că doar cel al Argentinei e greșit. Și înseamnă ca Grecia. Și cred că mai este una, nu știu care. Noaptea. Am 500 aproape. Flopa vei sta o bucată de timp fără mâncare. Da, îți voi cumpăra imediat și mâncare. Așa. Am bani și de mâncare. Deci, prima oară. Catbed. Acum treci și doar Flopa. Au... Mâncare! Mâncare! Flopa, mă disperi. Bă, dar îi scade repede happiness-ul ăla. Doarme, e timpul să fac bani. Bun, am bănuț. Cred că pot să-i cumpăr. Da, vreau bănuți pentru Necomade. Ce să mai... Mie mi-arde să cumpăr Necomade, mă. Au luminozitatea mai tare. Flopa... Stai un pic. Așa. Mâncare pentru Flopa. Mâncare, mâncare, mâncare. Da, mi-e frică să se... Prima oară nu mă voi duce în Backrooms până când nu cumpăr Necomade-ul. Oh, nu, cine? 50 lei cool glass. Da. Acum Flopa e cel mai schibidi Sigma din toți. Vom face o serie de Race of Flopa și ăsta e doar primul episod. Și cred că îl vom opri imediat. Mai cumpărăm niște mâncare lui Flopa. Gata. Și da, cam atât a fost și cu acest episod. Sper că v-a plăcut și voi mai face episoade cu Race of Flopa.
Doar că Deci, asta e seria în care eu sunt singur, dar voi mai avea o serie cu sora mea, în care va juca și ea, și să flopa cu mine. Vom mai cumpăra niște mâncare, beef, tomato, egg. Nu! Am cumpărat egg. Să-mi pic, nu pleci. Bun, nu, medium cook. Aici mai aveți niște rețete, bread, cheese și haig. Și aceste lucruri vă ajută la happiness. Care da, dacă happiness-ul e 0, flopa se va mișca foarte greu și va dropa bani puțin. Deci da, vă sfătuiesc să faceți bănuți. Pa, pa!